Ceea ce discutăm acum face parte, de fapt, pentru că poate nu știți despre istoria acestui proiect de lege. Și e bine că cei care au încercat anul trecut să aibă o astfel de inițiativă vă aduc la cunoștință aceste aspecte. Acest proiect face parte din legea învățământului pe care domnul profesor Florian Colceaga, antrenorul de genii, a încercat să-l depună în Parlament, 136 de pagini prin care se schimba legea învățământului pe principiul meritocrației. A ajuns un PLX care a ținut 2 zile, după care a fost retras. Au mai rămas din el 11 pagini, după care nu a mai rămas nimic din el. Dacă vreți să facem legislație cu privire la geniile României care pleacă în afară, vorbiți cu domnul profesor Florian Colceaga, cu care lucrez de peste 1 an și jumătate, și poate vă veți îndrepta atenția către acel proiect de schimbare a legii învățământului, astfel încât să avem un viitor meritocratic. Poate schimbăm un pic paradigma României. Vă mulțumesc!